O femeie frumoasă ce face exerciții în aer liber într-o zi însorită. Este imaginea absolută a sănătății. Chiar este? Ce ar putea fi în neregulă cu această imagine? Cu aerul pe care femeia îl respiră, cu soarele care încălzește pielea, cu ceea ce mănâncă. Dacă în exterior totul poate părea sănătos, în interiorul organismului moleculele trăiesc o experiență complet diferită. Fum și poluare, radiații solare, hamburgerul mâncat aseară. Chiar și stresul la care este supus organismul în timpul exercițiilor fizice transformă moleculele stabile în radicali liberi, particule ce fură electroni de la celulele stabile și generează haos la nivel molecular, ceea ce poate duce la serioase probleme de sănătate. Așadar, care sunt cei mai buni apărători ai organismului față de acțiunea radicalilor liberi? Ei sunt antioxidanții, compuși stabili care neutralizează radicalii liberi, cedându-le electronii ce le lipsesc și transformându-i din nou în molecule normale, stabile. Antioxidanții neutralizează radicalii liberi, contribuind la refacerea sistemului imunitar și la prevenirea distrugerii celulelor din toate organele. De unde își poate procura organismul acești atât de necesari antioxidanți? Din cele 5 până la 8 porții de fructe și legume pe care le consumați în fiecare zi. Cum? Nu mâncați 5-8 porții de fructe și legume pe zi? Dar cum rămâne cu celulele voastre? Cine le va proteja împotriva radicalilor liberi? Cine le va menține sănătoase și le va apăra de distrugerile la care sunt expuse? Forever Living Products va face asta. Vă prezentăm noul Forever Pomstin Power, un foarte puternic supliment alimentar antioxidant care luptă împotriva efectelor nocive ale radicalilor liberi cu ajutorul a două dintre cele mai sănătoase fructe oferite de natură, rodia și mangostan. Considerate antioxidanți naturali, aceste fructe sunt foarte bogate în xantone, fitonutrienți ce neutralizează acțiunea radicalilor liberi și mențin sistemul imunitar sănătos și puternic. Rodia și mangostanul furnizează celulelor un amestec incredibil de antioxidanți. Dar nu numai atât. Forever Pomstin Power are de asemenea în componență pere pentru conținutul lor bogat în potasiu, zmeură pentru vitamina A, afine pentru vitamina E, mure pentru vitamina C și mangan și extract din semințe de struguri, un alt antioxidant puternic. Cu asemenea ingredienți, Forever Pomstin Power este suplimentul alimentar ideal, cu puternic efect antioxidant și gust extraordinar de fructe. 30-60 de mililitri de Pomstin Power consumat zilnic va oferi celulelor dumneavoastră tot ceea ce le este necesar pentru a lupta împotriva radicalilor liberi și efectelor nocive ale acestora. Cu 2 cure de 2 luni pe an, vă asigurați protecția organismului față de toate atacurile mediului înconjurător. Întăriți-vă organismul cu cel mai puternic scut în lupta cu radicalii liberi. Noul Pomstin cu efect antioxidant de la Forever Living Products.